Cu ceva timp în urmă, nu-i foarte mult de atunci, cel mai respectat și prețuit proroc de la noi din Bihori, fratele Simeon de la Orvișele, un om extraordinar ca proroc. Aleluia. N-am auzit odată să zică careva cărpoare la casă că odată în bară cu vreo prorocie de ani de zile. A venit la noi la Oradea la o seară prelungită și a zis, fraților, m-a chemat să vă vorbesc în seara asta, dar în seara asta Simeon de la Orvișele nu predică nimic aici. În timp ce eram acasă și ceream de la Domnul un cuvânt ce să vorbesc fraților din Oradea, Duhul Sfânt mi-a zis, Simeon, predica ta în Oradea va ține un minut în noaptea asta de veche, pentru că nu vor fi predici și va trebui să vă rugați cu foc și cu lacrimi multe. Dar de ce, Doamne? Spune fraților din Oradea, chiar celor mai bătrâni între ei, care au vârstă înaintată, că nu vor gusta moartea în trup și mă vor vedea pe cer revenind a doua oară. Spune fraților din Oradea, așa să fie gata că ei ești generația răpirii. Altă generație numai ei. Ești ultima generație de pe pământ și mă vor vedea venind pe nor de slavă. Auzi, Nicu, zice.